Salutare și bine v-am regăsit la primul episod. Știu că asta apare și pe Gevardica, canalul cel mare, și de-asta am spus salutare și bine v-am regăsit pe acest canal. M-am spus nou. Da. M-am lăsat de pe Gevardica. Asta dăm doar animații pe Gevardica, când am să scoatem videoclipuri pe acest Gevardi pe acest canal. Și azi luăm un pic pe și să apară pe amândouă videoclipuri până deschidem ping-pong-ul. Mamă, de-abia aștept să văd ce nu dă. Dăm așa, luăm pe Bea. Și să așteptăm să vedem câte like-uri putem să facem la primul episod după 3 animații. Nici nu știu câte una ce-am pus, că aseară mai am pus una. Și hai să vedem. M-am omorât. What a fascinating biosphere! Da, scos de muzica. Mamă, dar nu cred că pot să mă omoare. Asta m-a lăsat pe Bea. So many specimens to discover! Trebuie să facem și Bea, știi? Știți asta. Da, bine. Buzz off! Look at the Putea până unde ecosystem! aruncă, bă, ești nebun. N-acolo, încolo, bă, Let's go explore! Micro beeswax! Bă, dar nu pot să cred, mă. Let's see what's buzzing! Ia să vedem. Micro beeswax! Ei, primul kill. Mamă, dar un kill. Find the bee's knees! Nu pot să... Așa poate mă auziți mai bine. Hai să vedem. Be cool! E bine. Și nu, stați așa, că să nu uităm că a inspirat codul Madalin. Dar asta spunem că la să luăm ping-pong. Bă, ce credeți că oare am să-mi pică din ping-pong? Nu știu, nici cred că am să pică ceva epic sau ceva, nu știu. Dar hai să vedem. Be cool! 753, știu că am făcut un videoclip, era foarte mulți tomate. Mamă! Find the bee's knees! Micro beeswax! Haide, Bea! Da? Bine ați venit! Let's see what's buzzing! Știu că n-am vorbit, că sunt prea concentrat. Mamă, dar ce mai stigă gay-ul. El e gay, bă. Let's go explore! Vine de la tăie. Nimic, ce zici la tăie, nu-l deranja. What did I see? Micro beeswax! The hive Nu nest! pot să și la viață, boy! Be cool! Hai că dacă era pe ui, nu era șmecher, știți? Gata, vreau să
be more annoying? Mă omoră pe gestul, da. Oh, mamă! Ah, deci... Șmecher. Find the bee's knees. Wow, deci avem 3 kg, hai că e pe bine. Be cool. Hai să mai dăm. Bă, dacă dăm așa, hai să facem 400. Asta zic, să facem 400. Nu, hai să facem 400, da. Hai să dăm la solo. Da. Jucăm cu Bea cât facem astea 500 și după aia jucăm. Nu știu. Nu știu cum să fac, dar haideți să jucăm aici. Deja avem 6 minute, la 10 minute oprim. Să luăm acel Let's go explore. Asta apar. Hashtag I'm so gonna win everything. Mamă, primul kill. Let's see what's buzzing. I'm buzzing. Mamă, mort. Hashtag I'm so gonna win everything. Mamă. Haide. Let's see what's buzzing. Hope you like these. Be beautiful. Mamă, chiar. Take a chill pill. Mamă, dar de pe mine n-are cum. Desigur că mă bat. Bă, iară cum Be filmă. cool. Mamă, cum ce ceva să vine, băi. Haide, mă, dă-l acolo, că n-ai. Let's see what's buzzing. Hai că e bun 2 kg-uri dacă e. 2 kg, mă, avem 7 în total. Hai să luăm. What a fascinating biosphere. Hai. Avem dacă e bine. Bă, Let's see what's buzzing. Cred că e skin bo. You wanna brawl? Bun. Bă, dar ce bă, prieteni, bă, frate, bă, bici. Let's go explore. Bă, eu nu n-are. Can you be more annoying? You wanna brawl? Da, hai, So hai many că e bun. specimens to discover. Sweet nectar. Can you be of the ecosystem? Mamă, cum am dat, băi. You wanna brawl? So many specimens to discover. Hai să vedem dacă câștigă. Start off. Bun. Be cool.
Am făcut a trei, nu știu dacă What a fascinating biosphere. da, hai You să wanna brawl? Never forgets. Let's Mă, go ce-a făcut, mă? explore. Aia, cum cheamă, Bela aia. Ei? Mamă, dar numai Bela ăla cu Bel le salvează. Let's go explore. Am văzut cu un pin. Be beautiful. S-am trecut și hai să oprim și revenim. Gata, hai că l-am luat, băieți. Hai vedem ce pinuri ne dă. Wow! Ne-a dat pe Bo, Gil și Sprout. Oh my god. Șmecher. Da, cam ce vă clipul de azi. Pa, băieți.